Bună ziua, dragi prieteni! Am revenit cu un rezumat pe care vi l-am promis acum aproape 2 săptămâni de zile, cu altoirea unui corcoduș, portaltoi și, mă rog, cu piersic. Uitați, altoiul s-a prins, a început să iasă frunza din el. Dacă era vorba să nu se fi prins, se usca până acum. În 2 săptămâni de zile nu mai se deschidea nimic. Uitați, a plecat și este verde. Vreau să vă zic că s-a deschis mugurul, a început să iasă frunza. Acum